Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre ce este realitatea. Și dacă tot vorbim despre realitate, haideți să vedem dacă o putem modifica sau nu, astfel încât să ne satisfacem toate nevoile și dorințele pe care le nutrim în interiorul nostru. Am pornit, bineînțeles, de la definiția din Dexa Realității și anume faptul că realitatea este un fapt, un lucru real care există, o stare de fapt. Asta ne spune Dexul despre realitate și mi-am spus, realitatea este un lucru real care există, dar ce este real? Ei bine, toate lucrurile care noi le vedem ca fiind reale sunt impulsuri electromagnetice care se ciocnesc de organele noastre de simț. Noi, ca oameni, avem 5 organe de simț: văz, auz, gust, miros și tactil. Dacă am fi avut 10 organe de simț, am fi detectat realitatea prin intermediul a 10 organe de simț, precum sunt multe animale care au o acuitate mult mai mare a simțurilor, da? Dacă am fi avut 500 de organe de simț, am fi detectat o altă realitate. Realitatea ar fi arătat cu totul altfel pentru noi prin prisma acelor organe de simț variate, da? Așa că detectăm realitatea prin intermediul acestor organe de simț. Dar aceste organe de simț nu reprezintă realitatea însăși, reprezintă doar punctul nostru de contact cu realitatea, da? Noi, atingând un lucru, știm că are o anumită textură, o anumită consistență, o anumită duritate. Deschizând ochii, vedem că un lucru este luminos sau este în umbră, este întunecat și putem să îl vedem mai bine. Dacă punem limba pe ceva, putem să vedem dacă este sărat, amar, dulce sau acru, da? Și putem detecta gustul. Și la fel cu celelalte organe de simț. Astfel, organele noastre de simț reprezintă primul nostru punct de contact pe care noi îl avem cu realitatea. Și o să fac o schemă mică aici în cariocă pentru a desluși acest lucru. Totul începe de la faimosul eu. Eu, omul care mă plasez în această realitate și care, prin intermediul organelor mele de simț, încep să detectez realitatea, da? Deci am cele 5 organe de simț și detectez realitatea, având ce cu ea? Având un contact. Am un contact cu realitatea. După ce am acest contact cu realitatea, organele mele de simț sunt punctul care declanșează un anumit mecanism care se întoarce, reverberează în interiorul nostru, rezonează cu interiorul nostru într-un anume fel. Unul ne gâdilă într-un mod plăcut urechile, cum ar spune personajul lui Caragiale, altul ne gâdilă într-un mod neplăcut urechile și acela ne deranjează, ne zgârie pe creier. Ei bine, atunci în interiorul nostru se creează o anumită senzație sau, să scriem aici, senzații. Senzații care se află la baza emoțiilor și sentimentelor noastre, da? Senzațiile diferă nu doar de la om la om, diferă de la specie la specie și diferă de la regn la regn. Și aici exemplele sunt nenumărate, dar haideți să vă ofer câte un exemplu din fiecare. Doi oameni nu pot percepe gustul sărat în același fel. Unul are afinitate pentru lucrurile sărate, altul probabil nu suportă și nu tolerează deloc sarea. Pentru unul este iac, pentru celălalt este yummy, da? Unuia îi place, pe celălalt îl dezgustă. Între specii, eu ca om percep într-un anume fel lumina. Pisica vede în schimb fasciculul de lumină fiind tridimensional. Practic pentru pisică, raza de soare este ca un bloc de piatră solid care are o anumită înălțime, grosime și densitate. Pentru câine, spre exemplu, realitatea este alb-negru. Câinele vede bicolor. În afară de acest lucru, câinele vede totul ca fiind bidimensional. Pentru el toate lucrurile sunt ca niște desene pe foaie atâta timp cât sunt statice, cât nu se mișcă. Odată ce apare mișcarea, aceasta este o nouă dimensiune pentru el și practic este ca și când ați avea un tablou în casă în care apare un personaj, vă uitați la acel tablou, știți că este o pictură pe perete, e o pictură pe perete astăzi, e o pictură pe perete mâine și deodată personajul acela din pictură începe să alerge prin casa voastră. Dacă ați înțelege mai multe despre fiecare specie și felul în care ele detectează realitatea, ați înțelege mult mai bine și comportamentul lor. De aceea câinii țâșnesc tot timpul din cușcă de pe unde dorm ei atunci când văd că sare o minge în fața lor. Pentru că sunt luați de fiecare dată prin surprindere, sunt anxioși, săraci, li se creează așa un impuls de a alerga să prindă ceva pentru că îl consideră un potențial pericol. Așa că, iată, diferă felul în care percepem realitatea sau senzațiile care se nasc în noi de la specie la specie. Și totodată spuneam eu că diferă realitatea de la un regn la altul. Care sunt cele 3 regnuri? Mineral, animal și
vegetal. Doamne, am avut un lapsus. Așa că una este felul în care percepe un om puturos care a ieșit trezindu-se târziu de dimineață un strop de ploaie pe fața lui, zice, păi ce vreme nasoală, e urât, trebuie să mă duc să-mi iau umbrela că mă fac fleașcă. Altfel percepe un animal care nu suportă udătura ploii, precum pisica, spre exemplu, s-ar zbârli toată pentru că a luat contact cu apa, și altfel percepe un fir de iarbă, un strop de rouă, pentru că firul acela de iarbă se roagă ca acel strop de rouă să alunece pe tulpina sa firavă și să ajungă în pământ, pentru că de acel fir de rouă depinde hrana ei pe o săptămână, poate, da? Așa că, iată, și de la un regn la altul, toate senzațiile, în ceea ce privește realitatea înconjurătoare, diferă. Realitatea înconjurătoare, cea reală, este Dumnezeu însuși, dacă vreți, din punct de vedere religios, este inefabilul, imperceptibilul. Ceea ce noi percepem este o imagine a acelui Dumnezeu, este o imagine a realității pe care ne-o creăm în sinea noastră, iar această imagine a realității este cumulul nostru de senzații, adică percepția. Cu alte cuvinte, dacă ar fi să redefinim acum ce este realitatea, ei bine, realitatea este percepția mea subiectivă asupra lumii. Da? Deci tot ceea ce eu văd în această realitate este percepția mea subiectivă. Atunci când spui că viața este grea, este percepția ta subiectivă. Pentru altcineva, în vecinătatea ta, care stă poate ușă în ușă cu tine, viața aceasta este foarte frumoasă. Pentru doi tineri îndrăgostiți, viața este chiar roz, le dă aripi, îi face să plutească 20 de centimetri deasupra pământului. Fiecare trăiește în realitatea proprie și fiecare poate să vadă care este realitatea proprie prin intermediul poveștii pe care și-o tot spune, prin intermediul cuvintelor pe care le rostește, pentru că acestea reprezintă nimic altceva decât pârghiile cu care voi ancorați această imagine a realității creată în mintea voastră, o ancorați în pământ. Pentru cei interesați, vă rog frumos să vă uitați la live-ul meu cu workshop-ul Povestea mea și să vedeți cum funcționează modul în care manifestați întreaga voastră realitate și întreaga percepție asupra lumii și cum vă merge viața într-un mod pozitiv sau negativ în funcție de poveștile pe care le tot narați prietenilor și apropiaților voștri. Așa că, iată, ajungem la percepție. Deci, realitatea reprezintă, de fapt, percepția mea subiectivă asupra lumii. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă, practic, că realitatea pe care eu o percep nu are nicio legătură cu realitatea vastă, ci este realitatea pe care eu o decodez, este realitatea pe care eu mi-am creat-o în propriul meu căpuț, da? Și de la care aștept să se modifice la exterior. Vreau să se modifice lucrurile, vreau ca condițiile în lume să fie așa, vreau să nu mai existe războaie în lume, vreau să fie numai pace și miere. Dacă toată lumea ar învăța lucrurile astea, dacă s-ar spreta în învățământ toate învățăturile astea, atunci eu aș fi un om mai fericit. Dacă lucrurile s-ar schimba într-un fel, atunci eu aș avea mai mult curaj să-mi deschid o afacere, etc., etc. În realitate, aceasta este o imensă oglindă, în fața căreia tu, viețuitoare mică, te afli poziționat și spui: realitate, schimbă-te, arată-mi altceva. Iar realitatea aceasta pe care tu ai construit-o și care este în interiorul tău nu va arăta niciodată altceva decât ceea ce vede. Așa că, realitatea în care tu trăiești este o reflectare a stării tale din aici și acum. Realitatea pe care tu o relatezi celor din jur reprezintă un autoportret al personajului care ești. Da? Realitatea nu este ceea ce eu doresc să fiu, nu este ceea ce doresc să obțin, ci este ceea ce sunt. Realitatea pe care tu o percepi în acest moment este, practic, imaginea ta. Această imagine oferită de percepție este imaginea eului de la care am pornit. Și în aceste condiții, oameni buni,
unde se naște această realitate? Se naște în afara ta sau în interiorul tău? În interior, bineînțeles. Dacă se naște în interiorul tău, poți modifica tu ceva în exterior, acționând cu forțe proprii asupra exteriorului tău? Sub nicio formă. Poți modifica tu imaginea pe care o arată această oglindă? Nu. Oglinda este doar o suprafață netedă lucioasă care reflectă realitatea obiectivă ce se află în fața ei, adică personajul ce îi se înfățișează în cale. Da? Așa că asupra cui pot eu să lucrez? Pot să lucrez asupra mea. Vreau ca această oglindă să arate că eu sunt bogat. Păi eu trebuie să fiu eu bogat, ca această oglindă să reflecte bogăția din mine. Vreau ca această realitate să mă arate fericit. Păi eu trebuie să fiu întâi fericit, ca realitatea să reflecte fericirea din mine. Vreau ca această relație să arate că sunt iubit. Eu trebuie să mă iubesc, pentru că această realitate să arate iubirea la exterior. Și tot așa, oameni buni. Așa că acest proces pornește din eu, îmi detectez realitatea ca fiind modul în care percep eu în mod subiectiv tot ce există și atunci vreau ca lucrurile să se modifice asupra percepției, domnule, și să nu lucrez absolut deloc cu mine însumi. Luând procesul acesta coadă-cap, vom avea sorți de izbândă și vom putea lucra mult mai facil asupra vieții noastre. Putem modifica realitatea pe care o vom proiecta în fiecare dimineață din viața noastră. Și se poate modifica așa. Pentru că nu mai lucrăm asupra percepției, ci lucrăm asupra celui care generează percepția. Eu vreau să fiu fericit. Atunci trebuie să fiu fericit. Cum se fac lucrurile astea? Păi haideți să vedem. Mi-am luat câteva exemple din dorințele pe care oamenii le mai au. Și vreau să fac acest material destul de scurt și fiecare să-și descopere propria sa cale de a ajunge în aceste puncte. Să spunem că vrei să fii bogat, pentru că aceasta este o temă destul de vastă la care aderă foarte mulți oameni, toți vor să se îmbogățească, toți vor să se simtă bogați, dar nu vor să asculte materialul meu cu nevoia de bani și ce se află de fapt la baza nevoii noastre de bani. Atunci când vrei să fii bogat, de fapt poți să-ți dorești multe alte lucruri care, în percepția ta, reprezintă starea de bogăție. Pentru doi oameni pe acest pământ, bogăția nu înseamnă același lucru. Pentru mine, bogăția înseamnă controlul total asupra timpului meu și energiei mele. Adică să nu dedic timpul și energia mea altora ca ei să-l gestioneze cum consideră ei de cuviință, ci să fac eu ce doresc cu timpul și energia mea. Așa că eu duc o viață prin care îmi stabilesc propriul meu program, propria mea listă de activități în decursul unei zile, iar asta pentru mine înseamnă nu bogăție, înseamnă belșugul absolut. Așa că, ca să vă dau și un exemplu personal, într-o dimineață am realizat că sunt extraordinar de bogată pentru că, după ce mi-am înfăptuit eu o îndatorire pe care o aveam de dimineață, am realizat că am de gând să fac o plimbare într-un parc aflat la 2 stații de metrou distanță. Neavând nici portofel la mine și nici alte posesiuni materiale, pur și simplu aveam un rucsac în spinare și am luat-o la sănătoasă. Și am început să merg pe jos și mi-am dat seama că sunt ziua în amiaza mare, timp în care unii oameni probabil sunt zi lumină închiși într-o clădire cu lumină artificială, că pot dispune de timpul meu cum vreau eu, mă plimbam prin aerul răcoros al dimineții, am ajuns într-o zonă plină de castani unde am cules castane, nu-mi putea spune nimeni că am voie sau nu am voie să culeg acele castane, deci am decis asupra acțiunilor pe care le fac cu proprie voință, am făcut ce am dorit eu, când am dorit eu și cum am dorit eu, apoi mi-am continuat drumul, am dat o tură de lac frumos pe aici prin București, într-un parc frumos în care mă tot duc, m-am oprit și am stat pe bancă, apoi m-am întors agale, am venit acasă, mi-am făcut o filmare, mi-am făcut o înregistrare și apoi am revenit la treburile de familie, la treburile de casă pe care le îndeplinește fiecare om. Dar realizând această deplină libertate pe care o aveam, am stat și am tras o mică concluzie în propria mea minte și am spus: cine își mai permite acest lux? Poate nevestele unor bogătani din LA,
pe acelea pe care le vedeți la televizor, acele housewives, da? Care sunt bogate, care de dimineață până seara se preocupă cum să-și umple calendarul, ce să facă, ce cursuri de tenis, la ce cursuri de tenis să meargă, la ce sucuri și cocktailuri să se ducă cu prietenele. Eram echivalentul lor, îmi gestionam propriul meu timp, făceam ce vroiam eu să fac, chit că acestea nu sunt lucruri neapărat costisitoare, n-a trebuit să cheltuiesc niciun ban pentru acest lucru, ci doar timpul și energia mea, da? Mi-am investit timpul și energia mea așa cum mi-a plăcut mie. Și asta este pentru mine un sentiment mare, ăsta este pentru mine un sentiment mare de bogăție. Am realizat că sunt echivalentul unor personaje extrem de bogate care își permit luxul de a face ce dispun ele cu timpul lor. Așa că, iată, mi-am realizat și mi-am întărit în mine senzația de bogăție. Având această senzație de bogăție, eu nu-mi duc grija zilei de mâine pentru cum mă voi descurca, pentru că plasez această încredere în Dumnezeu că oricând are grijă de nevoile mele. Încă un exemplu, pentru că știu că acest subiect al sărăciei este foarte pregnant în rândul oamenilor, pentru acest punct, cum vrei să fii bogat și cum să-ți modifici realitatea ca să te simți bogat, spuneam eu că trebuie să pornești de la sentimentul de bogăție. Și v-am spus, gândiți-vă, cum este să fii bogat? Pornește mai întâi de la eu sunt bogat. Și acum dacă sunt bogat, acționează prin lume ca un om bogat. Și nu acționa doar într-o singură treabă ca bogat, ci acționează în toate gesturile tale ca fiind bogat. Și greșit celui care gândește că a fi bogat înseamnă să arunci bani în stânga și în dreapta de aiurea fără niciun folos. Un om bogat întotdeauna investește cu cap. Așa că pleci de acasă, să spun, și ești un om care are venituri mici sau medii, da? Și acum te duci în Lidl, un magazin care este cu prețuri accesibile pentru oricine. Este o diferență între omul care spune am nevoie de o pâine și de o sticlă cu lapte, da? O cutie cu lapte. Eu când mă duc în magazin am nevoie de pâine și de o sticlă cu lapte. Nu mă interesează dacă am cardul Lidl cu reducere super nu știu de care. Nu mă interesează dacă prețul la raft era într-un fel și la casă este într-un alt fel. Eu am nevoie de pâine și lapte. Indiferent de prețul pe care mi-l spune casiera, pe mine mă interesează totalul. Îmi plătesc produsele și mi le-am luat. Eu mi-am satisfăcut această nevoie. Mi-am plasat acolo o investiție pentru că am nevoie de acele bunuri în afacerea mea. Da? Trebuie să considerați practic orice lucru mărunt pe care îl faceți, chit că bucătăriți, chit că faceți curat în casă, orice lucru trebuie să-l gândiți din perspectivă business. Da? Eu am nevoie de acele produse. Trebuie să-mi iau acele produse ca afacerea mea să meargă. Da? Și acum mi-am cumpărat aceste produse, nu m-a mai interesat nimic. În același timp, în magazin, este o femeie în vârstă care se ceartă cu casiera. Și spune, domnule, dar la raft spunea că prețul e nu știu care, că era la super hiper ofertă și când ajung aici la casă mi-l dați cu 50 de bani mai scump, eu nu mai cumpăr produsele alea. Acel personaj s-a dus cu mentalitate de sărăcie. Nu s-a dus să cumpere produsul, s-a dus să cumpere produsul pentru că era la ofertă. În primul rând, nici nu-și satisfăcea o nevoie personală și în al doilea rând îl cumpăra doar pentru că era ieftin, într-un moment complet inoportun. E ca și când investești astăzi în țigle, când ție îți trebuie de fapt țevi, da? Și spui, iau țiglele astăzi pentru că sunt mai ieftine. Domnule, dar îți vor trebui, îți trebuiesc, ai nevoie de ele? Nu. Tot ce este exclus afacerii tale sau miezului afacerii tale trebuie lăsat pe din afară. Poate să fie reducerea reducerilor, poate să mi-l dea gratis. Eu acel produs nu îl iau pentru că nu am trebuință de el și nu vreau să-mi fac stocuri acasă, inutile, da? Să-mi ocup spațiul. Ei bine, acel personaj a renunțat la produse, dar și-a irosit timpul și energia deplasându-se acolo, certându-se cu casiera pentru prețul unui produs. Avea nevoie de ele? Nu avea nevoie. Avea nevoie în schimb de altceva. Avea nevoie să se certe cu cineva, avea nevoie să-și manifeste superioritatea asupra cuiva, avea nevoie să se creadă deștept vis-a-vis de casier, că îi las că știu eu că prețurile acolo sunt așa și voi le modificați altfel, da? Și iată, poate că a plecat satisfăcându-și o altă nevoie, dar în niciun caz nevoia de bogăție, nevoia de abundență și nevoia de armonie în ziua respectivă. Așa că nu cumpărați prețuri dacă vreți să fiți bogați, ci cumpărați produse care vă sunt cu real folos, care vă sunt de trebuință în gospodăria voastră. Și atunci manifestați în corpul vostru, în ființa voastră, mentalitatea că sunteți bogați. Și acum, ce ar mai face un om bogat? Păi merge de dimineață până seara gândindu-se la cum nu merg afacerile sau se gândește cum să fac să meargă lucrurile. Așa că vă puneți mai mult o mentalitate de găsire de soluții decât de explicare detaliată a problemelor.
pentru că aceasta este o mentalitate de sărăcie. Și mergeți așa pe parcursul zilei, acționând cu mintea unui om bogat. Și când acționezi cu mintea unui om bogat, mergi pe o vibrație diferită. În această lume, și vă mai arăt un exemplu, există oameni de diferite facturi. Aici este X, aici este Y, personajul Y. Mergeți practic pe aceeași stradă, mergeți prin același cartier, da? Vă întâlniți în același mall, să spunem, Y și Z. Dar nu toți oamenii merg cu aceeași mentalitate. Aici avem omul bogat care umblă pe frecvență cum să realizezi lucrurile. Acesta este omul sărac, Y, da? Care umblă cu o mentalitate de intrat în pământ. Nu, nimic nu merge în țara asta, e un prăpăt, ce a făcut politicienii aia, că nu merge nu știu ce stradă asfaltată, că de ce nu fac ăștia. Dar el însuși nu acționează cu absolut nimic. El este cel care stă în fața oglinzii și bălăcărește acolo în fața ei, vorbind de unul singur, practic, cu realitatea înconjurătoare. Bogatul este cu ochiul pe el însuși, nu mai privește oglinda, zice, cum să fac eu să fiu mai mișto, cum să fac să realizez lucrurile, da? Și aici să spunem că Z este tânărul îndrăgostit, care este peace and love, oameni buni, ce zi frumoasă, astăzi am auzit glasul clincănit ca un clopoțel al iubitei mele și totul este armonios, nu contează că n-am niciun ban în buzunar, astăzi o văd pe frumoasa inimii mele, da? Iată frecvențele. Realitatea, dacă mă întrebați, este fix aceeași. Oamenii aceștia locuiesc în același cartier, da? Au două mâini și două picioare, au aceeași cantitate de creier pe care și-o folosesc, au aceeași capacitate fizică să ducă eforturi sau nu, da? Unul trăiește pe mentalitatea asta, și altul se târăște. Și dacă vreți să vă spun care este și realitatea lor, spuneți-le, vă rog frumos, să-mi spună ceva despre lumea exterioară și voi înțelege care este treapta de vibrație pe care se află. Am lăsat la o parte teoria aceasta legată de sărăcie, da? Deci vrei să fii bogat? Nu mai aștepta ca ceva să se modifice în realitatea ta, ci simte-te bogat. Vrei să te simți creativ, da? Vrei să fii, spre exemplu, cântăreț de succes. Nu mai aștepta, omule, să ai microfonul perfect, nu mai aștepta să ai un credit la bancă prin care să-ți permiți un apartament sau să întâlnești o vedetă și o celebritate cu care tu să alegi o prietenie nu știu de care, ca apoi să devii cântăreț. Dacă ești cântăreț, cântă. Cântă în baie, cântă la gura de metrou, cântă pe stradă, cântă pe plajă, cântă pe oriunde te apuci, pentru că cântând și simțindu-te cântăreț în fibra ta, doar atunci vei reuși să-ți ridici vibrația de aici pe la nivelul superior. Și când ți-ai ridicat vibrația, tu practic lansezi o săgeată de foc în aer și nu are cum să nu fie văzută. La început oamenii te vor aprecia, poate unul îți va arunca 1 leu în pălărie, altul îți va arunca 5 lei, altul te va aplauda, câteva gagici vor leșina și vor dori să facă poze cu tine. Și toate aceste lucruri tu le vei adăuga ție, ți le vei adăuga și îți vei hrăni stima de sine, încrederea de sine. De acum înainte cânți pe stradă în continuare, dar cânți cu o stimă de sine mai mare, cu o mai multă încredere, ești și mai creativ. Șansele ca cineva să te descopere și să devii un cântăreț devin alarmant de ridicate, adică practic totul este posibil la acest nivel de frecvență pe care tocmai te-ai ridicat. Îți ridici practic frecvența de la cel mai înalt, de la cel mai jos nivel, ți-o ridici treptat, dar făcând lucrul pe care vrei să-l faci și nu găsind tot felul de obstacole și tot felul de scuze pentru care nu faci acel lucru. Că industria asta muzicală din ziua de astăzi nu e pregătită pentru mine. Toată lumea care a făcut succes sau care a făcut performanță în rândul muzicienilor a fost cel care a rupt tiparele. Dacă acum este la modă bumții, vine cineva care îți cântă ceva jazz, vine câte o Adele care îți vine cu acest vibe al anilor 70 în anii 2020, da? Și care modifică întreaga piață muzicală și care sparge hit după hit în toate charturile. Așa că, dacă vrei să fii cântăreț, cântă. Dacă vrei să fii bogat, simte-te bogat, poartă-te ca un om bogat. Dacă vrei să te simți, dacă vrei să fii iubit, simte-te iubit. Iubește-te tu pe tine. Știi să te iubești? Ce înseamnă să te iubești? Înseamnă să nu mai pretinzi iubire, ci să oferi iubire. Să nu mai stai să tânjești de dimineață până seara.
oprește-te la o pisică amărâtă pe stradă și mângâie și iubește-o și privește-i pupilele și dă-i ceva să mănânce și revarsă asupra ei toată cantitatea de iubire pe care o poți revărsa asupra unui suflet. Poartă-te la fel de iubitor cu un fir de iarbă, cu o creangă de copac. Nu mai umbla prin lume fiind chitit să vezi doar urâtul și să vezi doar ce este negativ. Da? Așa că dacă tu reverși iubire, realitatea va revărsa iubire în schimb asupra ta, da? Pentru că nu știe decât să reflecte ceea ce tu ești, omule drag. Mă bâlbâi. În fire, ca să te simți liber, este sentimentul pe care vi l-am descris despre mine. Ești liber, nu te mai lași manipulat, nu mai faci rabat. Vine cineva și îți spune, tu vrei astăzi să ai o zi liberă în care să faci ce-ți dorești tu, vrei să pictezi în sfârșit, da, cum fac eu de obicei. Și acum te sună o prietenă și ai văzut că te-a apelat. Nu o suna înapoi în pana mea, pentru că probabil vei fi prins într-o discuție de o oră. Nu, ignoră tot, puneți muzică relaxantă sau care este atmosfera pe care tu vrei să ți-o creezi ca să intri în modul creativ și te așezi și pictezi. Nu mai contează că este ora mesei, nu mai contează că trebuie să faci nu știu ce curățenie, să dai cu aspiratorul prin casă. Nu, renunță la tot. Dacă vrei să fii liber, acum pictezi. Ești liber, nimeni nu-ți poate interveni asupra timpului și energiei tale. Și astfel manifesti libertatea. Și vei avea libertatea asta oriunde te vei duce în lume. Dacă vrei să fii înțelept, da? Nu mai sta să cauți întotdeauna la exterior, ci întoarce atenția asupra ta, observă-ți reacțiile, observă-te pe tine, consideră-te pe tine ca fiind materia primă din care să ai ce învăța. Tu ești cea mai prețioasă carte pe care Dumnezeu a lăsat-o pe pământ. Ai o carte de argint cu care ai fost înzestrat la naștere, care este scrisă deja și reprezintă traseul tău până în acest moment al conștientizării tale, și există o carte de aur în interiorul tău care este nescrisă, ale cărei litere vor apărea pe măsură ce tu îți vei exercita talentul. Așa că, dacă vrei să fii înțelept, scrie-ți propria ta poveste de înțelepciune și studiază-te pe tine însuți, tu fii modelul principal, autocunoaște-te, cunoaște-te pe tine însuți și dacă te cunoști pe tine însuți, vei cunoaște și realitatea. Practic, acesta este modus operandiul prin care eu acționez atunci când dobândesc cunoaștere despre orice. Când vreau să abordez un subiect, nu mă duc la surse externe, ce a zis ăla, ia să vedem citate din X și din Y. Acelea reprezintă doar un bonus. Dacă mi-aduc aminte de ceva sau dacă ceva mi-a răsărit în realitatea mea, atunci îl folosesc în prezentările pe care le am. Dar mă întorc la mine și spun, vreau să vorbesc despre realitate, vreau să vorbesc despre manifestare. Cum am manifestat eu? Cum am descoperit eu care este realitatea? Cum percep eu realitatea? Și atunci de aici vine cunoașterea. Și asupra acestei cunoașteri, pentru că eu o proiectez în această oglindă, vin informații și din exterior. Și deschizi televizorul și cineva tocmai vorbește despre realitate. Altcineva cu care tu ai o strânsă prietenie postează recent ceva despre realitate. Și toate lucrurile vin și se atașează de tine ca într-un joc din acesta de alchimistul, de magicianul într-o realitate în care manipulezi materia și ea vine către tine. Și acea lege a atracției despre care toți oamenii vorbesc, că universul îți trimite, că universul îți face, tu devii universul și alegi din realitatea ta ce vrei să atragi asupra ta, ce nu-ți place, trimiți mai departe, culegi, respingi, atragi, respingi, etc. Și astfel, realitatea ta va reflecta tot ceea ce tu ești în acel moment. Astfel, vei modifica întreaga lume. Eu umblu prin această lume simțindu-mă bogată, fericită, împlinită, înțeleaptă și în orice mod pozitiv vreți voi să mai enumăr, da? Mă simt sănătoasă, spre exemplu. Nu stau să caut boala în oameni. Chiar și când văd pe cineva care este bolnav, caut ultima fibră de sănătate pe care o pot detecta în acel om și spun, dar îi sclipesc ochii, dar a putut să iasă afară cu câinii, dar zâmbește, dar a putut să învingă boala, dar reușește totuși să mai învețe și să facă lucruri noi. Și pentru sănătate am notat aici câte ceva, am spus, cum îi transmiți realității că tu ești un om sănătos? Păi faci activități de om sănătos, da? Te porți ca un om sănătos. Atât cât poți tu. Să spunem că ai mișcările limitate. Dar ce poți face tu cu aceste mișcări limitate în era aceasta în care există internet, spre exemplu? Păi mă documentez, citesc despre lucruri, descoper
cărți, studiez, învăț, îmi dezvolt mintea, pentru că transmit astfel realității că eu sunt un om dornic să învețe, sunt un om care este capabil să se dezvolte și să evolueze. Și atunci realitatea, dacă vede că tu te poți transforma, îți transformă și corpul ca acesta să meargă în tandem cu gândurile pe care tu le lansezi în eter. Așa că te apuci de învățat, ieși afară, nu stai în casă îmbrobodit, nu stai acasă cu punga de medicamente după tine, mirosind tot timpul la urină, da? Ieși afară, muncești, fă orice muncă. Nu poți să faci nimic decât cu mâinile? Atunci împletește ceva, croșetează ceva, te apuci de un lucru, să-ți iasă ceva din mâini, da? În primul rând îți va lua mintea de deasupra grijilor și de deasupra bolii și acum te concentrezi pe cum să termini tu acea împletitură. Concentrându-te pe cum să termini acea împletitură, ai manifestat mentalitatea unui om sănătos. Un om sănătos se concentrează pe planuri de viitor, pe rezultate finale, pe realizarea tuturor dorințelor sale, da? Și clădești și trăiești în acest mod. Și cu cât te comporți ca și când ai fi sănătos, cu atât sănătatea se întoarce în organism. True story, poveste din viața mea reală, peste orice răceală, orice gripă din viața mea, nu trec zăcând în pat ca un animal, ci pur și simplu în fiecare zi mă încurajez să ies cel puțin o dată afară din casă, îmi fac o baie fierbinte cu, nu știu, ulei esențial de eucalipt sau de mentă ca să-mi desfunde nările. Mă preocup de aspectul corpului meu, mă îmbrac cu haine curate, le las pe cele transpirate, îmbrac haine curate, mă cremuiesc, mă ung, mă pieptăn, mă aranjez, ca și când sunt pregătită să iau lumea în piept, să iau lumea cu asalt, ca să fac lucruri ca un om sănătos. Nu poți să zaci în boală de dimineață până seara. Dacă nu mai poți să te ridici, chiar și atunci trebuie să te gândești cu speranță și cu credință că te vei ridica. Și tot timpul când investești ceva în creierul tău, în mintea ta, chiar și când ești lungit în cap, îi transmiți subconștientului tău că ești capabil de învățare și de învățare este capabil numai un om sănătos. Astfel se reactivează tot sistemul tău imunitar și te ridici la suprafață învingător din fiecare stare neplăcută în care te poți cufunda. Acestea fiind spuse, asta am avut de spus despre realitate. Realitatea nu poate fi modificată nici când la exteriorul tău, pentru că realitatea nu este decât o oglindă a ceea ce ești tu în acest moment. Vă pup, rămâneți cu bine, țineți cont de întuneric și bucurați-vă de lumină. La revedere!